Primul sunet a venit la pachet și cu temutele ambuteiaj în capitală. Mulți au trezit mai dimineață ca să le evite, nu prea au reușit însă. Tradițional a fost înghesuială și în transportul public. Studenții și elevii, mulți fiind însoțiți de părinți, se grăbeau să ajungă la timp în instituțiile de învățământ. Stațiile de așteptare au fost luate cu asalt, însă autobuzele și troleibuzele, fie că s-au lăsat așteptate minute bune, fie că erau arhipline. Așa arăta capitala azi dimineață înainte de primul sunet. Ambuteiajele au fost la ordinea zilei, iar transportul public, ca de fiecare dată, a fost neîncăpător pentru mulțimea de oameni adunată în stațiile de așteptare. Oamenii au fost nevoiți să aștepte minute bune în stații ca să poată urca în troleibuz ori autobuz pentru a merge la școală ori la serviciu. Puține rutiere, se vede că multă lume, multă lume, și să-i faci. Până acum a fost greu că se repara drumul, acum puțin transport este. Unii s-au înghesuit însă în troleibuzele și microbuzele arhipline, unde au stat ca chibritele în cutie. Șoferii au dat vina pe oamenii care urcau în transport, dar s-au arătat înțelegători, deoarece, spun ei, toți au nevoie să se deplaseze. De ce luați așa mulți pasageri? Păi ce vă vezi mai tăchit noga? Păi ce mă vezi mă? Păi nu să scol lezul. Păi ce, vă talcă vă tic, eu nu pune-o. Coronavirus, ne băiteți, să le zic. O bună parte din călători au uitat de măștile de protecție, iar de distanță socială nici vorbă. Ziua, ce nu purtați masca de protecție? Sunteți obligat într-o leguz, în transport public, să purtați masca. Domnule voastră, ce nu purtați? Sunteți obligat să o purtați într-o leguz? Da. Ziua, de ce nu purtați masca? Tătătă că e tătă muia măjeală. Nu vă temeți, vă infectați? Nu mă tem. Eu ne-am trăit viața, ne ajunge. Dar restul oamenilor? Da, și dacă eu nu-s bolnav. Primăria municipiului Chișinău a anunțat că de la 1 septembrie, începând cu ora 7:30 și până la 9, fiecare al patrulea troleibuz va fi destinat doar elevilor și profesorilor. Din câte se vede însă, intenția a rămas doar pe hârtie.